Cum știi să merg și cu căluțul? Căluțul, uite aici. Căluțul, da. A, și pe ăla vrei? Nu ți ajunge numai calul? Asta, mergi cu calul. Da. Pune la loc. Așa, așa, Sofie. Pune la loc. Hai, uite, reușește, Sofie. Uite, Sofie, hai că-i bine. Hai, mai dă un pic. A, păi nu l-ai pus bine. A. Mă strigai? Am auzit-o cu mama. M-a strigat cineva aici pe mine sau mi s-a părut? Mi s-a părut mie? Oare? Are mai multă salivă acum, că iese măsăua. Dar la ăia în Ucraina ce se tot întâmplă? Să luptă acolo? Hai să mergem să mă pască de cap. Și după aia o să mă dau să luăm și câte o hepatobie. Ia să cu și la hepatobie. Aici e, nu? Ăla e sus acolo, e în bucătărie. Mergem să mă pască bine. Da, da. Hai că o filmează. Mama! Da, mama. Ce-a făcut așa? Sofie? Ce mami? Ce mami? Acum are ea treabă, își face singură. Ce face bunii? Filmează fetița? Vino la mine! Bravo, fetița, s-a ridicat fetița în picioare! Bravo, bravo! Trebuie să meargă cu capul. Bravo, bravo! Așa face capul. Pe amândouă sunt ele. Păi ea se ajută că se sprijină. Da. Ce că stau acolo, o să facă fata pipi. Pipi, o să facă fata pipi. Dacă te aplici prea mult pe ea să nu cazi, nu o să o faci. Faceți pachet. Hai sus, hai sus, hai sus. Căluțu. Bravo, bravo. Hai sus. Hai sus. Dar uite, acum așa a intrat ea cu pomniulitul pe zi. Atunci era și de-abia trezită. Hei, nu. Bravo! Ai căzut cu calcul tot. Ce ai făcut? Hai înapoi. Și știe că acolo bate, ca să bată în el.
Dar nu mai cânta, acum că l-am oprit. Nu mai cânta. Gata! Altă dată. Să nu-l arunci. Ia e ce, mamă? Da, mama? Ia e, mama. Da. Ce faci? Îl mănânci și pe ăla? Nu e până. Nu e până la asta. Cum face mama? Cum face? Cum face mama? N-ai zis să ducă. Na, așa, așa, acum e bine. Hai, poți să-l dărâmi acum. Aoleu, ce ai făcut? De ce ai făcut așa? Uite ce fac eu aici. Așa. Așa. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Așa. Așa. Nu, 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 nu. Ce ai zis? Nu, nu, nu. Nu, nu, nu. Nu, nu, nu. Să înțelegi ceva. Acum las-o, poți. Acum e gata. Acum e gata. Bravo! Nu mai face, lasă. Hai că mă joc eu că stau lângă ea aici. Aoleu, tu știi melodia asta? Da? De când era multă fată. Vreau să-ți rămân. Da, ce când Gică Petrescu. Cred că mai întâi înainte de Gică Petrescu. Îți place? Îți place? Ne jucăm cu balon. Da, mama. Da, mama. Da, mama. O să-l sușoc? Ce dulce e! Care are dulce balonul?